Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi cu energia pentru zilele ce vor urma. Așa cum am menționat în etalarea pentru această săptămână, sunt în vacanță. Voi face tot posibilul să mai las câteva înregistrări pentru a vă lăsa informații care poate vă sunt utile. Luați de aici ceea ce rezonează cu voi, ce nu lăsați deoparte și dacă considerați că munca mea vă ajută sau dacă găsiți un minimum de inspirație, nu uitați, vă rog, să vă abonați și să apreciați acest clip, pentru că aprecierile voastre ajută acest canal să evolueze și mă motivează pe mine să vin alături de voi. Așa cum am discutat deja, vom avea un eveniment de lună nouă în Leu, care ne poate aduce vitalitatea, curajul, dar mai mult decât atât, voința să schimbăm ceva în viața noastră. Tot pe parcursul acestei săptămâni vom avea și conjuncția dintre Marte din Fecioară și Nodul Sud din Fecioară. Am spus că la conjuncția anterioară, care s-a petrecut în Balanță, a izbucnit un conflict pe care eu personal nu îl înțeleg. Știu că istoria spune multe, dar nu sunt de acord cu nimic din ceea ce se întâmplă acolo. Sigur că este părerea mea și nu trebuie să o ia nimeni în calcul. Însă, această conjuncție va trasa o nouă direcție. Practic, pentru următorii 2 ani, ne indică următoarele lucruri. Trebuie să faci curățenie realist în viața ta, să devii disciplinat și meticulos, atent la detalii și să eviți critica. Se produce conjuncția la 20 de grade Fecioară. Fecioara este arhetipul organizării, este arhetipul rutinei. Sigur că avem de-a face și cu lucruri care vizează sănătatea, obiceiurile, maestrii, mentorii, animalele de companie, pentru că ne-am îndepărtat foarte tare de natural, de natură, de animale. Nu mai suntem empatici și le tratăm cu o superioritate nejustificată, având în vedere că de fapt ele ne sunt superioare și ele ne ajută, nu noi pe ele. Dar numărul 20 are legătură cu judecata, cu orgoliul, cu capacitatea de a ne ridica dincolo de tipare, de rutină, de obiceiuri, pentru a vedea unde considerăm noi că lucrurile nu funcționează în favoarea noastră. S-ar putea să avem 2 ani de acum înainte lipsiți de toleranță sau s-ar putea să fim foarte critici. Acest aspect ne indică și ne ajută să ne ferim de critică, să nu judecăm, pentru că nu știm poveștile de viață ale oamenilor din jurul nostru și pentru că este mai ușor să arăți așa decât așa. Știm bine că nu trebuie să aruncăm cu pietrele pentru că nu suntem nici noi sfinți sau nevinovați. Putem face ordine, ne putem ordona. Sunt 2 ani de acum înainte sub această conjuncție în care trebuie să avem grijă la tot ceea ce facem. Venus va fi și ea implicată în această conjuncție, va atinge atât nodul sud cât și nodul nord. Iar în Pești ne spune în felul următor: accesează în tine gândirea elevată, mintea superioară, pentru a vedea că suntem toți în aceeași poveste, pentru a vedea că prin empatie rezolvi, sau pentru a vedea că dacă ești într-un conflict, de fapt îți faci rău ție, nimănui altcuiva. Este o conjuncție foarte, foarte spirituală. Venus este în Gemeni, în semnul rațiunii și al logicii. Și poți vedea cum lucrurile devin mai ușoare dacă ești rațional, dacă gândești logic și mai ales dacă comunici. Comunică, întreabă și nu presupune. Cam asta se poate desfășura în această perioadă. De aici pornește totul pentru următorii 2 ani. Ulterior, conjuncția se va întâmpla în Leu. Adică această lună nouă din această săptămână va avea un fel de încheiere, dincolo de cele 6 luni, așa cum ne-am obișnuit, până ce vom avea luna plină din Leu, peste 2 ani, când se va produce conjuncția dintre Marte și Nodul Sud, dar de această dată în Leu, pentru că, așa cum am explicat, astrologia trebuie privită cu minte elevată, în ansamblu, trebuie urmărite tiparele, nu verificați zodiacul zilnic, care nu înseamnă nimic.
Zodiacul este, și ce vedem noi la televizor, este cea mai joasă formă a cunoașterii din această poveste. Să vedem. Ia uite, șarpele. Acest an este important și trebuie să lucrezi cu tine însuți sau însăți. Este cunoașterea interioară, este mărul mușcat, energia ta. Unde îți dai energia, cine îți fură energia și în ce investești atenția. Știți cum se spune în engleză? Pay attention. Plătești cu atenția ta. Unde ți este atenția și gândul, acolo ți este și energia. Pentru că limba engleză este o limbă a magiei. Nu albe, ci negre. Decepție. Să cureți percepția ta de decepție, să vezi ce nu funcționează pentru a putea elimina acele lucruri din viața ta, tocmai pentru că ești direct responsabil de tot ceea ce trăiești. Cui permiți să fie lângă tine, ce vrei, ce aspirații ai, ce poți face, lucrurile de care nu te ocupi, de ce nu ai curaj să faci lucruri noi, să investești în tine, să înveți mai mult, să te educi. Poți elimina toxicitatea, te poți retrage, poți înțelege dinamica relațiilor de până acum pentru a evolua, pentru a nu mai repeta o istorie. Zona de sexualitate are legătură cu chakra sacrală, cu focul. Ce mai avem aici? Mercur, care este în retrogradare acum în Leu, deci îți dă prilejul ca pentru următorii 2 ani, până ce se va încheia acest ciclu, să te gândești la relațiile trecute, la ce nu ai spus, ce ți-a rămas pe buze, ce nu ai articulat, ce nu ai făcut. Avem regina de monede aici, elementul taurului, să îți faci temele, să te pregătești, să faci economii, să-ți organizezi bugetul, să vezi lucrurile pe care pui tu preț și valoare, să încerci să fii mai profund, să lași deoparte superficialitatea, să încerci să fii mai meticulos și să înțelegi care ți este ție zona de confort. Pentru că în zona de confort intervine frica și frica este singurul obstacol care te ține pe loc. Acțiuni foarte, foarte inspirate. Dacă auziți zgomot în fundal, să știți că este mașina mea de spălat. Îmi cer scuze, dar am foarte multă treabă și atunci trebuie să împac foarte multe lucruri deodată. Avem magicianul și hierofantul. Un angajament. Este o perioadă care declanșează un angajament. Fie concluzionezi ceva ce are legătură cu viața ta acum, fie prin tot ceea ce faci poți ajunge la un angajament ferm, la un loc de muncă ferm, la o hotărâre, la o concluzie, la o relație mai bună sau la îmbunătățirea relației prin asumarea responsabilității. Și un copac foarte frumos. Astfel că această săptămână, oricât de superficială și banală ar părea ea, declanșează practic o vindecare strămoșească. Avem linia de sânge, neamul din care vii și nu vorbim despre neamul pe care îl cunoști tu de acum. Vorbim despre vieți anterioare, vorbim despre energia ta, despre spiritul din care tu vii, care este etern. Vorbim despre posibilitatea de a crește, a te dezvolta la nivel personal, despre posibilitatea de a avea un partener alături de care să clădești, dar pe fundație solidă, despre a te simți bine, a te simți în siguranță. Jupiter este în Rac, iar numărul 5 indică casa a 5-a, casa leului, iar acum în leu avem soarele și mercur în perioada de retrogradare. Din copilărie, amintește-ți de tine din copilărie, uită-te la ceea ce faci tu acum pentru că există o cauză profundă a modului în care funcționezi. Înțelegeți partenerul de viață, în el este un copil, înțelege oamenii cu care interacționezi, pentru că și ei în esență sunt niște copii. Toți avem o experiență de viață, un trecut care vorbește prin noi și atunci îți poate fi mai ușor. Poți vindeca ceva odată și pentru totdeauna, pentru că săpa adânc după răni și după răni la nesfârșit înseamnă să te învârți în buclă, în infinit. Ori noi nu suntem infiniți, noi suntem eterni.
Să vedem. Înalta preoteasă, energie spirituală, 4 de cupe, 8 de spade, îndrăgostiții, 8 de bâte și 3 de cupe. Pentru unii dintre voi, sau la nivel general să spunem așa, energia transmite următorul lucru. Te-ai îndepărtat de la sursă, te-ai îndepărtat de la latura divină. Întreaga societate s-a îndepărtat, întreaga societate a decăzut. Și cognitiv, dar și faptic, prin comportament, prin tipare, prin obiceiuri, deprinderi comportamentale. Iar în această perioadă ai ocazia să alegi grupul de oameni lângă care vrei să fii, să înțelegi de ce nu te mai simți bine într-un loc anume. Este o perioadă pentru alegeri. Dacă o lăsați să treacă, veți fi prinși în buclă, într-un infinit de situații care se pot repeta, dar care întorc, de fapt, același deznodământ ca până acum. Lipsa de evoluție, o viață ca și până acum, fără nimic în plus, fără posibilitatea de a evolua sau de a te simți mai bine. Pe zona de relații este o clarificare. Poți înțelege sau te poți convinge. Poți înțelege ce s-a întâmplat într-o relație sau ce se întâmplă în relația ta actuală, pentru că ești prins într-o poveste și poți depăși acele sentimente, acele trăiri, le poți înțelege, le poți alchimiza. Pentru alții dintre voi este vorba despre rutină, despre acea situație care se petrece la nesfârșit, care se poate concluziona cu o conversație sinceră. Acea conversație are potențialul de a-ți aduce împlinire, bucurie, să te simți ușurat, să simți că ai dat drumul unor pietre pe care le cărai, poți elibera de un efort sau lucrurile pot deveni mai ușoare în viața ta. Poți cunoaște pe cineva, dar trebuie să te liniștești, fără să te gândești că ai o vârstă înaintată sau că toți bărbații, toate femeile sunt în vreun fel anume, pentru că etichetarea acestor lucruri nu face decât să-ți întoarcă același rezultat. Să cunoști în permanență oameni care au acea etichetă. Schimbă modul de a gândi și vei vedea că te poți bucura începând cu această lună nouă. 3 de cupe este o carte a racului, unde este Jupiter acum, care exagerează și emoțional, dar și când vine vorba despre frici, despre emoții reprimate, dar poate aduce și bucurie, poate aduce și iubire de suflet, poate aduce și calm în relații, poate aduce și dezvoltare personală sau înțelegere, pentru că asta ne dorim toți. Pe zona planului financiar poți lua niște hotărâri acum care să te ducă pe tine către siguranță materială. Poate însemna ceva rapid, ceva de ultim moment, o întâlnire cu cineva, o idee, o discuție care sigur că te poate urca la nivel profesional, te poate duce către următoarea etapă din viața ta. Iar pe zona emoțională, medicală, atenție la circulația sângelui, atenție la sistemul nervos, atenție la oxigen. Este foarte adevărat că noi respirăm acum o mizerie, aerul nu mai este ce a fost, însă ne putem susține corpul mental, pentru că el știe ce are de făcut, corpul nostru, la el mă refer, să se curețe, să filtrăm informațiile, să filtreze aerul, arderi rapide, tensiune arterială. Atenție la tensiunea arterială pentru că vine din emoții puternice. Nouă de monede. Stabilitate și liniște. Pentru următorii 2 ani, dacă tu îți faci treaba și ești serios și te ocupi de tine, ai grijă de tine, vei putea fi liniștit, ești în siguranță. Pe zona planului financiar, dacă scapi de frici, vei vedea că în permanență vei fi adăpostit. Vei avea materie primă pentru un trai confortabil. Vei avea lucrurile de care ai nevoie pentru a trăi confortabil. Iar la nivel emoțional, medical, te poți simți bine. Sănătatea ta depinde de tine pentru că totul pornește în interior. 8 de spade din nou. Anxietate, stres, este o închisoare a minții, este
o lipsă de curaj, dar la nivel personal, un pic de optimism ne ajută. Cavalerul de spade, vreau să știu, o conversație pe care o poți purta, acolo unde ceva a fost greșit se poate corecta. Simplu, foarte simplu. Vine vremea și totul se corectează, iar în urma acelei corecții vei avea o alegere importantă de făcut, pentru că s-ar putea ca tu să te fii obișnuit cu această stare și să-ți fie greu să ieși din tiparul pe care îl reproduci zilnic. Pentru aceia dintre voi care vă gândiți la cineva anume, persoana respectivă în acest moment nu este sigură pe sine, nu știe ce vrea. Regina de monede din nou. S-ar putea persoana respectivă să fie căsătorită sau într-o relație sau s-ar putea să se întrebe dacă tu ești căsătorit, căsătorită sau într-o relație. Trebuie corectat, trebuie curățată energia în urma unei relații stabile pentru unii dintre voi, pentru a vă fi bine acum sau pentru a vă găsi alt partener. 10 de spade. Iar această perioadă vă aduce oportunitatea să finalizați ceea ce nu a funcționat și să ajungeți la vindecare. 8 de bâte, să evoluați, să treceți la următorul capitol din viața voastră. 8 de bâte este Mercur însăgetător. O gândire elevată. Văd imaginea de ansamblu și nu mă mai supăr, nu mă mai doare. Poate fi vorba despre ceva ce a fost îndepărtat, foarte greu accesibil, iar acum devine accesibil acel ceva sau devine mai apropiat de voi. Cineva anume, vă apropiați voi de ceva anume, este accesibil. 2 de bâte și din nou decizii. 2 ani de acum înainte aveți treabă de făcut. Regina de bâte și totul se poate schimba prin voință, prin putere, prin determinare. Pe de altă parte, aici este vorba despre o transformare, despre mai multă grijă față de sine, despre a aloca timp și resurse eventual, să vă îngrijiți corpul, să vă alocați timp, să vă îmbrăcați frumos, practic, să vă respectați pe voi înșivă. Avem aici o pisică. Pisica în viața noastră aducem prin plan iubirea de sine, în timp ce căței în viața noastră, câinii, aduc în prim plan iubirea necondiționată. Pe semne că aici este nevoie de iubire de sine. Această iubire de sine nu are legătură cu egoismul și cu critica, ci cu a găsi în noi capacitatea de a vedea că toți avem în noi și bine și rău, înțelegându-ne reciproc sau înțelegând și viața celor de lângă noi, printr-o perspectivă foarte amplă. Practic să nu ai nimic de împărțit cu nimeni. Poți ajunge la concluzia că nu mai ai nimic de împărțit cu nimeni, că nu te mai doare o suferință veche, că poți lăsa în trecut pentru a trece la următorul capitol din viața ta ceva. O înfrângere, o dezamăgire, cuvintele cuiva. Asta nu te definește pe tine. Ce s-a întâmplat atunci? Casa și numărul 20. Casa este un templu, corpul tău este un templu. Liniște în casă, fără critică în casă, un partener în casă, înțelegere în casă. Împăcare, revenire. Poți achiziționa un imobil, te poți muta, te poți reloca, poți reveni, ceva ce are legătură cu neamul, cu tradiția, cu familia, o hotărâre importantă, legătură cu spațiul tău intim, cu locația în care vrei să locuiești. Așteptări. Numărul 28 este un număr puternic, este un număr al învingătorului, este un număr al omului de afaceri, al prosperității, dar cere o acțiune. Iar 20 ni-l oferă pe 2, în parteneriat. Acțiunile tale să nu încurce pe nimeni și vei reuși. Sau trebuie să elimini din viața ta oamenii ale căror acțiuni au fost egotice, te-au sabotat pe tine. Ai tăria și mergi mai departe, mută-te, pleacă de acolo, pentru că altfel ești direct responsabil de ceea ce trăiești. Pe de altă parte, ai un potențial foarte stabil înainte. Și 21, familia, așa cum am menționat, este o perioadă foarte spirituală care implică linia ta de sânge, strămoșii, de unde vii, o moștenire. Moștenire comportamentală, moștenire celulară, ereditară
și posibilitatea de a te elibera de acel control. Curajul. Curajul să fii tu însuți sau însăți. În această perioadă poți avea fel și fel de situații în care să conștientizezi că poți evolua. Mai este aici o persoană care poate evolua. Este o persoană care are legătură cu viața ta, la care te-ai gândit, pe care ai râvnit-o sau care te-a râvnit, dar în acest proces energia a devenit toxică. Iată cum acum poți pune punctul pe i, poți face curățenie, poți înțelege niște lucruri, integra practic niște emoții pentru a putea depăși acel trecut. Acest personaj se uită în trecut, se gândește la cineva. Ori cineva se gândește la tine, deși este într-un alt loc, altă țară, are altă relație, ori tu te gândești la cineva, iar acum energia îți spune, a venit timpul să iei o hotărâre. Rămâi aici, viața ta se va derula ca până acum. Îți ridici vibrația, vezi lucrurile diferit, aveți posibilitatea fie să vă găsiți un nou partener, fie la un moment dat să lămuriți situația, iar ulterior veți avea o alegere dacă rămâneți împreună sau nu. Bucurie în casă. Mai poate fi aici o revenire la nivel financiar pentru unii dintre voi, un ajutor din partea cuiva, o energie feminină, mama, soția, partenera de viață sau o prietenă foarte bună, afli ceva, iar acea informație te eliberează. O informație care te eliberează. Să vedem ce ne spun și talismanele. În cazul în care nu mai reușesc să filmez, ne auzim săptămâna viitoare, cel mai probabil începând cu 29 sau 30 iulie. Iubire necondiționată și turnul. Nu-ți pierde încrederea. Asul de spade. Vei găsi o soluție. Vei putea discuta, vei fi chemat la un interviu, ai un cuvânt de spus, vei fi auzit. Vei putea spune ceea ce ai vrut să spui cândva. Vei putea spune ceea ce te frământă acum cuiva. Aventura te așteaptă, un concediu. Vei reuși să pleci câteva zile sau ți-ar face bine să pleci câteva zile undeva, pentru că până și pereții au memorie. S-ar putea să te ajute această deplasare să primești răspunsurile de care ai nevoie. Amintește-ți acele momente. Pentru unii dintre voi, ceea ce visați este important. Sigur că visul acesta are o însemnătate profundă. Pentru alții dintre voi nu te da bătut. Ai un vis, îți dorești ceva, ai o aspirație, ai un obiectiv, lucrează pentru el și lumea îți va fi la picioare. Vei reuși, poți reuși. Lumea, din nou, numărul 21. O mulțumire sufletească, o eliberare a sufletului. ADN-ul, o însănătoșire, o regenerare. Începând cu această lună nouă până în toamnă, poți interveni. Ai acest timp la dispoziție să-ți aduni atenția de pe unde ai împrăștiat-o, energia, pentru ca al tău corp să folosească acea energie în vindecare, în recalibrare energetică, în refacere celulară. O informație puternică pe care o descoperi acum te ajută. Uite, ai o cheie, o dorință pe care ți-o poți îndeplini, o casă pe care o poți cumpăra, închiriat, ceva ce are legătură cu o casă, o hotărâre pe care o poți lua. Pe de altă parte, dacă a fost zgomot în relația ta, dacă au fost certuri, dacă au fost neînțelegeri, le poți aplana, poți schimba ceva acolo. În permanență ai o alegere. Trenul. O călătorie cu trenul în trecut. Călătoria aceasta mă duce cu gândul la Hogwarts și la Harry Potter. Acces la o informație extraordinar de bună. O schimbare de perspectivă majoră. O înțelegere a lumii la un nivel superior.
o înălțare, o trezire. O persoană care se trezește, o persoană care până acum parcă a fost vrăjită, adormită, inconștientă. Aminoacizi, hrană vie, hrană sănătoasă, grăsimi naturale, creierul tău, colagen. Poate ai nevoie de niște suplimente pentru a-ți susține corpul, iar aici avem inițialele MMI. Mi, centrul de putere, nota muzicală Mi, al meu. M este a 13-a literă, o transformare puternică de la viața de copil la viața de om mare, de la o joacă la ceva serios, la un angajament ferm, la o viață mai stabilă, o firmă, posibilitatea să lucrezi pe cont propriu sau să mai faci ceva în plus, sau să faci niște studii, niște cursuri care te pot ajuta, te pot susține financiar, o deplasare, o schimbare de sediu fiscal, smaraldul, o linie de sânge, un gral, ceva ce pentru tine este prețios. Din această săptămână poți lucra la ceea ce ai de făcut tu pentru a atinge acea împlinire a numărului 21, arcanei lumea, pentru a ajunge în castel, în orașul de smarald. Aici, cu moștenirea genetică, cu moștenirea de neam, ai de lucrat și vei vedea că viața ta devine mai ușoară. Ceva se sparge, un ghinion. Se ridică sau dai la o parte energetic din viața ta niște impedimente și poți avea parte de o bucurie mare, mare bucurie. O surpriză la care nici măcar nu te gândești acum. Vă mulțumesc foarte mult! Vă doresc să aveți zile minunate, cu soare, cu liniște, să fiți iubiți și sănătoși și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!